Drum județean, 200 de... 172 de kilometri, 103 milioane de euro. Un drum care a așteptat de foarte mult timp, un drum care era de balast, de pământ și împărțit în trei sectoare. Constructorul a început lucrarea în luna aprilie, până în luna octombrie va fi primul strat de asfalt, stratul de binder, pe tot tronsonul. Se lucrează și s-a lucrat la podețe, s-a schimbat peste 200 de podețe, la trotuare, la șanțuri și un drum modernizat redăm cetățenilor. Urmează să fie și celălalt tronson, tronsonul spre Suceava, în care este independent, se lucrează la procedurile de licitație. Vom continua dezvoltarea Iașului. În acest mandat am asfaltat și sunt în procedură de lucru 400 de kilometri, adică de la Iași până la București. Mai sunt de asfaltat încă 200 de kilometri, care voi face în următorul mandat. Am acordat o atenție deosebită structurilor de drumuri, deoarece Iașul suferea foarte mult, avea peste 100 de kilometri de drumuri de pământ și la ora actuală în Iași nu mai sunt drumuri de pământ, s-au asfaltat drumurile. Am avut prioritate pe axe. Acest drum face parte din axa 1, fonduri europene de 75 de milioane de euro, restul cu bani de la Consiliul Județean, cu bani care a dat Partidul Social Democrat. Și vreau să vă mulțumesc foarte mult. Da, în continuare vedem diferența între noi și ei, între PSD și PNL, între niște administrații performante, exact cum am văzut și el la Bacău, vedem și astăzi la Iași. Și săptămâna trecută am spus foarte clar că când mă uit la realizările domnului Maricel Popa, parcă vine să fiu ieșan. Realizări palpabile, nu promisiuni, nu că vom face, lucruri care trebuie continuate. Și partea cealaltă o vedem foarte clar cum vin și încearcă acea panglicăreală sau filmări pe ascuns cu realizările altora sau cu realizări de 7-8 ani numai făcute de către guvernările PSD și să încerce să-și lipească imaginea de anumite lucruri făcute de alții. Repet, este părerea mea cel mai rușinos lucru în politică, să te lauzi cu munca altora. Eu urez succes în continuare domnului Maricel Popa, domnilor primari, și sunt ferm convins că în următorii 4 ani toată fața județului Iași va fi schimbată. Au abordat toate palierele și nu în ultimul rând, trebuie să-mi amintesc de dezastrul de la Bacău, de acel spital modular cumpărat, acele corturi, de fapt, 7 sau 8 corturi, cumpărate, pitite într-o groapă, să nu fie văzute de nimeni, anunțate prin luna aprilie de către primul ministru al României, domnul Orban, și ați văzut și dumneavoastră niște corturi în paragină, banii noștri, până la urmă, și ai mei și ai dumneavoastră, colectați din impozite, transformați într-un jaf organizat, iar la Iași, unde avem un spital modern și o să mergem la el, nici în ziua de astăzi, domnul președinte al Consiliului Județean, domnul Maricel Popa, nu a primit autorizațiile. De fapt, nu dânsul special, că e sănătos, după cum vedeți, ieșenii și toată partea Moldovei, care are nevoie de o asistență medicală de înaltă calitate, este blocată dintr-un singur motiv, din ambiții politice și din faptul că la Consiliul Județean Iași, Partidul Național Liberal are candidat un membru al guvernului. Și atunci, membrii ai guvernului în frunte cu Orban au hotărât ei să nu dea drumul la acest spital, să nu cumva
să aducă voturi domnului Popa, un lucru mojic. Dar pe 27 duminică, cum se zice, Moldova, cred că vor primi o pălitură crânșenă când vor vedea rezultatele la alegeri. Mulțumesc mult și felicitări, Maricel, și dă-i bătaie în continuare. Mulțumesc. Acest drum traversează și 19 comune, deservește peste 60 de mii de locuitori ai județului Iași. Avem lângă noi, din zona metropolitană, pe domnul primar de la Valea Lupului. Domnul primar. Sunt reprezentantul primarul unei comune din zona metropolitană, o comună mare, 14.000 de locuitori. Până acum ne-am descurcat și am făcut infrastructură, am avut școală și alte lucruri foarte importante pentru cetățeni, apă, canal. Este foarte important că la Comuna Rediu va veni un primar de aceeași coloratură din partidul nostru, ca să putem face un proiect comun, ca să facem un drum, ca să lege acest drum Rediu cu drumul european care trece prin cele două comune. Este un drum foarte important. Pe urmă, cum spunea domnul președinte, faptul că la putere au venit alți cu altă coloratură, membrii a guvernului, cum și domnul primar Chirica, dacă este în alt partid, a refuzat să dea ordine de începere a unui lucru foarte important. Acolo avem un drum european pentru care am făcut două proiecte, unul pe partea noastră a Valea Lupului, unul pe partea lor de municipiul Iași. Cel mai important, treceri de pietoni pentru siguranța cetățenilor din zonă. A refuzat și a spus, domnul, după alegeri va da drumul la lucrări. Deci un proiect care l-a ținut în sertar, totul este finanțat, aprobat, vedeți, totul au făcut împotriva noastră. Noi demonstrăm că putem face lucruri, se văd, ei umblă cu minciuni și o politică de campanie foarte murdară. Da. Vreau să vă prezint și viitorul primar de la Rediu. Vă rog, domnul. Mă numesc Constantinescu Ion, candidat la primărie. Mă numesc Constantinescu Ion, candidat la primăria Rediu din partea PSD. Am hotărât să mă implic în această campanie și să candidez pentru a schimba în bine această comună în care nu s-a investit nimic timp de 16 ani. Nu s-a atras niciun fond european și am o afacere pe raza comunii și mă simt supărat când văd ce se întâmplă în această comună. Nu sunt drumuri, nu este canalizare, apa și toate utilitățile nu sunt trase pe toate străzile. De aceea am venit să mă implic și împreună cu echipa mea și cu domnul președinte Maricel Popa, care mă va sprijini în continuare, și domnul președinte Marcel Ciolacu, să schimbăm fața acestei comune, să facem o comună frumoasă, poate cea mai frumoasă din România. Vă mulțumesc! Domnul primar de la Movileni, o zonă frumoasă, unde este a doua... Unde e domn primar? A doua deltă. Haideți aici, Hai încoace! Avem noi da. Bună ziua! Este o bucurie destul de mare dacă pentru toți locuitorii acestei zone. De mult așteptăm acest drum, pentru că ani de zile tot ni s-a promis că se face, dar până la urmă, în acest mandat al domnului președinte Popa, s-a putut realiza această investiție. Cel puțin locuitorii comunilor Movileni, Gropnița, așteaptă cu nerăbdare, pentru că distanța este foarte mică și sigur că foarte mulți fac naveta de la Iași în aceste comune. Sper ca aceste comune să se dezvolte mult mai bine, mai ales prin faptul că valoarea pământurilor, valoarea locuințelor va crește foarte mult. Sigur că se vor dezvolta și multe afaceri de-a lungul acestui drum. Și atunci acești tineri care locuiesc în comunele Movileni, Gropnița și așa mai departe, deja m-au întrebat să vadă dacă se pot face, dacă pot concesiona pământ și ce s-ar putea face bun pentru comunitate. Pentru comuna Movileni, cel puțin, cred că este foarte, foarte bine, mai ales prin faptul că tot în acest mandat am pus apă și canalizare în toată comuna. Deci,
Iar pe, pe de altă parte, sigur, școlile au început să se reabiliteze, cămin cultural, dispensar uman și așa mai departe. Mă gândesc cu vecinii mei din zonă, cei de la Comuna Rediu, Comuna Valea Lupului, să colaborăm foarte bine și să realizăm și ceea ce se caută la ora actuală, adică gazul pentru aceste comune. Cel puțin eu deja am SF-ul făcut pentru rețeaua de gaze pentru Comuna Movileni. Am stabilit de comun acord să dăm voie și celor din satul Horlești, Comuna Rediu, să fie racordați la această rețea. Și acum sperăm să găsim banii. Nu sunt mulți, dar nici puțini. Așa că Doamne ajută pentru toată lumea și când va fi gata această șosea, vă aștept cu mare drag în Comuna Movileni. Pentru tot tronsonul, pentru tot tronsonul de la Iași până la Bivolari, s-a făcut o asociație a comunelor anul trecut pentru aducțiunea de gaze. Anul trecut am depus la Transgaz în luna noiembrie, a fost scos de pe lista finanțărilor, studiu de fezabilitate pentru această magistrală care traversează toate comunele până la Botoșani. Atunci ne-am implicat noi Consiliul Județean, am intrat în asocierea acestor comune, în ADI-ul respectiv, pentru a depune pe fonduri europene, trebuie să ai studiu de fezabilitate. Am pus în buget 2 milioane de euro, dar să vedem ce s-a întâmplat. Comunele liberale nu au aprobat în Consiliul Local ca să intre Consiliul Județean ca să finanțăm acest studiu de fezabilitate. Așa s-a întâmplat și cu magistrala pe partea de est, de la Mogoșești până la Cozmești, la fel cele trei comune, Comarna, Ciortești, Dolhești, Comune Liberale, nu au aprobat în Consiliul Local ca să intre Consiliul Județean pentru a da bani. Este adevărat că la copii poți să le iei cu deasila, dar să le dai cu deasila nu poți. Așteptăm. Săptămâna viitoare probabil vor da acceptul, fiind o schimbare de primare în toate zonele, și la Dolhești, și la Ciortești, și la Comarna, și la Rediu, să accepte a fi asociați. Noi avem bani în buget și vrem să finanțăm pentru a depune pe fonduri europene. Și cu siguranță toți cetățenii de pe malul Prutului, o zonă poate cea mai săracă, vor avea gaz, infrastructura deja se lucrează și vom continua dezvoltarea județului. Vă mulțumesc! Dacă aveți întrebări, dacă nu, mergem la treabă. Hai că i-am oprit pe oamenii ăștia din muncă. Da. Asfaltau până acum. V-am promis că până în toamnă se toarnă asfalt, în primăvară. Uitați că se toarnă. Nimeni n-a crezut, constructorul este serios și doresc spor la treabă. Vă mulțumesc! Mulțumim!